Eu plecând din funcție, i-am spus și domnului Timofte și domnului Barbă Neagră că generalul Gorgan nu este ceea ce prezintă el. Și el este un pericol pentru Armata Națională. Eu nu am înscris, nu am raportat înscris cu ștampilă, cu asta, dar în discuțiile private, înainte de plecare, am făcut o chestiune dată. Eu i-am spus și domnului Troienco, care a fost ministrul apărării după mine, da? Chiar am stat, dumnealui poate să confirme dacă dorește sau să infirme, dar peste vreo câteva săptămâni după ce a intrat el în funcție, eu am mers la el și am stat vreo 3 ore. Într-o sâmbătă am stat vreo 3 ore în care i-am lămurit tot ce știam eu despre Ministerul Apărării și despre persoanele de acolo. Totuși 4 ani și ceva, în 3 guverne la Ministerul Apărării este o experiență oarecare. Și am semnalat inclusiv Gorgan. Despre Gorgan ca să nu aibă încredere în el, să fie atent. Cu regret, eu am partea mea de vină. Domnul Troienco are partea lui de vină. Cu regret, el a fost cel care ulterior, în vreo lună sau nu mai țin acum minte, în 2 luni de zile, 3, a avut un interviu și a spus că în jurul la 20 de oameni, incurabil bolnavi, și asta eu țin minte foarte bine că el a spus, incurabil bolnavi au fost dați afară. În rest toți lucrează. Păi iată cei 20 de oameni incurabil bolnavi, da? Au fost lista lui Gorgan.